Profitând de vremea așa frumoasă, am hotărât să mă duc și eu într-o drumeție pe munte. M-am îmbrăcat corespunzător, cămașă albă, apretată frumos, la valieră, ca să se audă că aveam pe unii care filmează nunți cu mine, știi, să mă filmeze și pe mine. Și am luat-o pe cărare. Am mers ce am mers și la un moment dat am dat de o tufă așa mare. Bă, și din tufa aia ceva să mișcă așa. M-am speriat, am zis că e ursul. Zic, hai să strig, ursule, ursule! Bă, și când colo ce crezi? Din tufă nu iese niciun urs, dar iese un băiețaș de-ăsta, un intelectual de-ăsta, care a făcut facultate pe banii lui Tasu, se uită așa în scârbă la mine și ce... Auzi, mă, corect se zice Ursula. Ursule se zice dacă e mai multe, băi, analfabetistule. M-am uitat la el și mi-am văzut de drum, pentru că mi-am dat seama că omul avea creierul cât un micron.